Șeful poliției locale din Bacău a ajuns în vizorul polițiștilor de la rutieră după ce a avut un accident de motocicletă. Omul în lege abia și-a luat permisul și a ieșit la o plimbare cu un prieten. Lipsa de experiență și-a spus cuvântul însă și s-a izbit de un gard de pe marginea drumului. În loc să-i aștepte pe agenții de la rutieră, bărbatul le-a cerut subalternilor să ridice motorul. Polițiștii rutieri încearcă acum să afle de ce a vrut acesta să ascundă accidentul. Accidentul s-a produs la circa 30 de kilometri de Bacău. Bărbatul a plecat la plimbare cu încă un prieten, iar într-o curbă a pierdut controlul motocicletei și a intrat direct într-un gard. A fost într-o plimbare. Prima lui plimbare avea echipament full, tot nu era nicio problemă. Dacă a venit pe aici, a tăiat cineva calea, nu prea a avut ce să facă, a atins frunteșul și s-a dus în... Bărbatul s-a ales cu piciorul rupt după ce a căzut cu motorul. Imediat după accident a apărut și o mașină a poliției locale Bacău. Agenții au luat motocicleta fără să aștepte ca polițiștii de la rutieră să ajungă la fața locului. Ofițerii de la rutieră au aflat însă despre accident și au cerut ca motocicleta să fie adusă înapoi. Că accidentul s-a produs pe fondul lipsei de experiență a conducătorului motocicletei. În continuare vom efectua cercetări pentru a stabili cauzele în care s-a produs accidentul și a lămuri aspectele sub care a fost mutat motocicleta de la locul producerii accidentului. Agenții de la poliția locală se scuză însă și spun că ei nu au făcut altceva decât să îndeplinească un ordin. Nu spun însă și cine le-a cerut să ridice motocicleta.